nou an universitar atrage mii de studenți internaționali la universitățile din Statele Unite. Integrarea poate fi dificilă din cauza unei limbi noi, a unei culturi noi și din cauza unor provocări academice. Însă când localnicii îi primesc cu brațele deschise, străinii devin prieteni, iar provocarea devine mai ușoară. Emily Jones vine cu mai multe detalii. Mai bine de 1000 de studenți internaționali s-au înscris la Universitatea Old Dominion în Norfolk din statul Virginia în această toamnă. În Statele Unite învață studenți din China, India, Arabia Saudită și din alte țări. În total, în acest an au venit 1 milion de studenți prin diverse programe internaționale. Acum 17 ani, doctorul Kurnia Fou a fost unul dintre acei studenți care a venit cu familia sa din Indonezia. Acum el ajută alți studenți internaționali. Avem studenți, savanți care vin cu familiile lor din diferite părți ale lumii pentru a studia și pentru a avea o carieră. Cei doi au fondat Global Student Friendship, o lucrare pentru studenți susținută de bisericile locale. Azi el a invitat peste 100 de studenți la un prânz pentru a întâmpina pe noi veniți. Ei au ajuns acum vreo 2 zile. Sentimentul că sunt bineveniți, un pahar cu apă, o farfurie cu mâncare, îi va impresiona și vor înțelege că nouă ne pasă de ei. Prieteniile legate aici duc la ieșiri cu familii și mese în cămine americane în timpul anului universitar. Mulți dintre studenții străini nu au parte de așa ceva. 88% dintre studenții internaționali nu sunt invitați niciodată într-un cămin american. În cazul imigranților, situația este și mai gravă. Ei trăiesc aici de vreo 20 de ani și nu au prieteni americani. Anticipând nevoile acestor studenți noi, echipa Global Student Friendship pregătește pachete prin care urează bun venit studenților. Aceste sacoșe conțin articole casnice. Ei duc gratuit studenții la supermarket și le oferă mobilă pentru apartamentele goale. When we came to Norfolk, we didn't had anything in our apartment. Când am ajuns la Norfolk, apartamentul nostru a fost gol. Am primit mobilă de la această organizație, un birou, o masă de bucătărie, o canapea. Semestrul următor, lucrarea de slujire va deschide The Globe, un complex de apartamente pentru 60 de studenți internaționali lângă complexul studențesc al Universității Old Dominion. Aceasta este una dintre multele oportunități de a lega prietenii cu studenți internaționali. Imagine being able to find someone from almost any country that you're interested in. Imaginați-vă să găsiți pe cineva din aproape orice țară și să știți că Dumnezeu i-a adus aici cu un scop. Noi, americanii, avem această oportunitate uimitoare de a atrage lumea. Dați din timpul vostru, din banii voștri, din mâncarea voastră și obțineți în puțin timp rezultate pentru care misionarii de dincolo de ocean au nevoie de ani de zile pentru a le obține. Este așa de ușor.